general, vreme instabilă în foarte multe zone din țară și, cum ne-am obișnuit, ploile vin și cu fenomene... Extreme sau... Nu chiar extreme. Pot fi și căderi de grindină, dar nu chiar ieșit din comun, ca să zic așa. Nici prea liniștit nu o să fie. Nici prea liniștit. Hai să vedem. Atmosfera se menține instabilă și astăzi, iar până la ora 15 este în vigoare un cod galben de vreme rea. În nordul Olteniei și al Munteniei o să plouă în mai multe reprize, iar cantitățile de apă ar putea depăși 30-40 de litri pe metru pătrat. Vedem acum ce se întâmplă pe continent. Ziua de astăzi aduce vreme instabilă și multe ploi în nord, în nord-vest și în centru, de asemenea în sud-estul Europei. Vor fi averse abundente cu tunete, fulgere și intensificări ale vântului și s-ar putea să cadă și grindina. În rest, va domina vremea frumoasă, iar temperaturile scad în ținuturile nordice, în centru, iar cel mai cald o să fie prin sud-vestul continentului. La început o să plouă în cea mai mare parte a Europei, vreme mai bună găsim în sud și prin sud-vest, apoi atmosfera se liniștește în sud-est și în țara noastră, dar vin alte ploi în nordul și în centrul Europei. La finalul săptămânii, instabilitatea crește în sud și în zona țării noastre. Un aer fierbinte pătrunde în sud-vest, dar temperaturile sunt destul de ridicate și în sudul Europei și în estul extrem. Apoi se încălzește pe partea sud-estică și în țara noastră, aer mai rece găsim în nord-vest și în zona centrală, iar în peninsula iberică o să fie exagerat de cald. Am ajuns în România și vorbim mai întâi despre vremea de la ora 7. Este înnorat și plouă în zona Olteniei. Au apărut câteva ploi și în Muntenia și în sudul Moldovei, iar în Transilvania s-a lăsat ceața. A fost emis un cod galben de ceață densă în mai multe localități din județul Mureș, valabil până la ora 9. În celelalte regiuni avem o dimineață destul de plăcută, iar în Maramureș, la Ocna-Șugatag, este cel mai răcoare. Pe acolo se înregistrează în jur de 10 grade. În schimb, la Constanța sunt 22 de grade. Astăzi avem vreme schimbătoare și norări în majoritatea zonelor țării. O să plouă la munte, în sudul și în centrul țării. S-ar putea să apară câteva averse și în celelalte regiuni, iar în nordul Olteniei și al Munteniei se vor strânge cantități însemnate de apă care pot depăși 30 de litri pe metru pătrat. Așa cum ne-am obișnuit până acum, ploile vor fi însoțite de fenomene electrice și intensificări ale vântului, iar în unele zone o să cadă și grindina. Maximele pornesc de la 22-23 de grade în depresiunile din estul Transilvaniei și ajung până la 30-31 de grade în sudul și în sud-estul României. Cam atât pentru acum, mai târziu vă spun cum va arăta vremea în fiecare zonă a țării, iar știrile continuă după publicitate. Acest segment de program a fost dedicat și persoanelor cu deficiențe de auz. Zona țării în parte. Deocamdată ziua de astăzi aduce vreme schimbătoare. Aversele apar la munte, în centrul și în ținuturile sudice și vor fi mai abundente în nordul Olteniei și al Munteniei. Maximele pornesc de la 22-23 de grade în depresiuni și ajung până la 30-31 de grade în sudul și în sud-estul României. Vedem ce se întâmplă în fiecare zonă și începem cu Dobrogea și cu Bărăganul. Pe aici găsim soare, vreme bună, dar și câțiva nori de ploaie după orele amiezii. La capitolul temperaturi nu sunt schimbări importante față de ieri și se vor înregistra în jur de 29-30 de grade. Mai sus în Moldova sudică și nordul Munteniei se înnorează din când în când și e posibil să picure trecător. Vedem și soarele pe parcursul zilei, iar temperaturile vor urca până la 30 de grade. În jumătatea de nord a Moldovei și în Bucovina vin câteva averse în zonele înalte, iar pe la câmpie avem o zi destul de plăcută, deși apar ceva înnorări și aici. O să fie mai răcoare decât în mod normal, maximele se vor situa între 24 și cel mult 27 de grade. Și în nordul Transilvaniei și în Maramureș se mai adună norii și apar ceva condiții de ploaie. În ansamblu avem vreme bună, vânt domol și temperaturi agreabile care nu trec de 27 de grade.
În vestul țării se mai încălzește puțin față de ieri, cerul este mai mult senin la începutul zilei, norii se înmulțesc mai târziu, iar aversele apar în special în zonele de munte. În Transilvania este ceață dimineața în unele zone, iar în județul Mureș a fost emis un cod galben de ceață densă, valabil până la ora 9. Atmosfera rămâne instabilă, o să plouă în mai multe reprize și s-ar putea să cadă și grindina. Temperaturile se mențin sub valorile normale, iar cel mai răcoare o să fie în depresiuni. Și în Oltenia apar ceva averse mai consistente în nordul provinciei, pe unde se pot strânge 30 de litri de apă pe metru pătrat. Temperaturile vor urca până la 31 de grade. Nici sudul României nu scapă de ploi, acestea vin în special în dealurile Munteniei și vor fi însoțite de fenomene electrice și vânt intens. Vreme mai bună găsim în lunga Dunării, pe unde se vor înregistra 30 de grade. În București o să plouă puțin dimineața, iar după amiază vor fi averse cu descărcări electrice. Între timp vedem și soarele printre nori, iar maxima ajunge până la 29 de grade. Atmosfera devine plăcută după lăsarea nopții și temperatura coboară până la 18 grade. La munte o să fie răcoare și o să plouă în majoritatea masivelor. Vor fi averse cu tunete, cu fulgere și intensificări ale vântului. Se vor strânge cantități însemnate de apă, în special în Carpații meridionali. Temperaturile vor fi de 17 grade la Păltiniș, la Predeal vor fi 18 grade, în Semenic vor fi 16 grade, în Ceahlău 14, iar la Sâna de Vale vor fi 20 de grade. Pe litoral e posibil să apară câțiva nori de ploaie după orele amiezii. În ansamblu avem soare, vreme bună și se face destul de cald. Temperaturile vor urca până la 29-30 de grade. Apa mării va avea în jur de 22 de grade. Cam atât pentru acum, revin însă în câteva minute cu alte informații. Andreea, Mihai, înapoi la voi.